Hello, fetele cochetele! Am primit astăzi în poștă Glossy Box și m-am abținut să-l deschid pentru că am vrut să filmez, să-l deschid aici de față cu voi. Sunt foarte, foarte entuziasmată să văd ce este în el. Este cutiuța de mai și am aici și cutia din aprilie și vreau să vă arăt la final foarte pe scurt ce este și în ea, pentru că luna trecută n-am apucat să filmez unboxing sau nici măcar un video în care să vă arăt ce este în Glossy Box. Și hai să vedem ce e în Glossy Box. Sunt super entuziasmată. Am desfăcut-o. Wow! Tura asta este o cutie diferită. Ia uitați ce frumos arată cutia cu scrisul mov și are un orășel desenat pe ea cu animăluțe, cu mașinuțe, cu niște clădiri, cu înghețate, cu banane, cu tot felul de chestii. Foarte, foarte drăguță. Până acum toate cutiile ce le-am primit au fost așa roz simple. Asta am două, asta e a patra pe care am primit-o. Hai să vedem. În primul rând este acest cartonaș cu să-mi fac un selfie și spune pe spate să îmi fac o poză, să o pun pe Instagram cu hashtag selfie in the city și one lucky winner will win a 2-night trip to Berlin inclusive of flights from a UK airport and staying at a 4 stars hotel courtesy of Hawaiian Tropic. O să încerc, o să particip la concurs. De ce nu? Nu cred că mi-ar strica o excursie de 2 nopți la Berlin, cred că ar fi chiar fain. Dar nu prea sunt eu foarte norocoasă la concursuri de genul ăsta. Dar încercarea moarte n-are. Produsele sunt foarte frumos împachetate în hârtie mov și cu o fundiță albă. Ha! Ce este primul lucru care îl văd? O punguliță de popcorn. Na? Asta e prima oară când îi pun ceva de mâncare în cutiuțele astea. O punguliță foarte mică de popcorn cu sare, 43 de calorii. O să fie un snack numai bun, poate mai încolo. OMG! Și ce mai avem pe aici? Văd că este un rimel de la Revlon din gama lor aceea nouă. De fapt au mai multe rimeluri, eu am deja unul. Ăsta este Ultimate All-in-One și cel ce l-am primit acum este Revlon Ultra Volume. Și au trimis un mail acum vreo 2 luni în care cereau să îți alegi pentru o cutiuță viitoare ce fel de rimel îți dorești. Și erau toate cele noi de la Revlon, pentru că mai erau unele și pentru alungire. Nu mai știu, cred că au 4 sau 5 rimeluri în gama lor nouă. Hai să vedem cum este pensulița, că sunt tare curioasă. Oh, și este o pensulă foarte groasă, din aceea cu per normal, deci nu e din aia de plastic, nu e ca și cealaltă. Sinceră să fiu, ăsta nu mi-a plăcut foarte, foarte mult. Ăsta s-ar putea să-mi placă mai mult. Mie în trecut îmi plăceau foarte mult genul acesta de pensule, foarte mari, groase și cred că o să-mi dea un volum fain. Mai am ceva din ăsta, ar trebui să-l și termin. Dar oricum la mine rimelurile nu țin mai mult de o lună pentru că mă dau în fiecare zi cu 2-3 straturi și se duc rapid. Dar sunt super excited pentru rimelul ăsta, chiar mă bucur că l-am primit în cutiuță. Am mai primit un produs pentru buze, Velvet Lippy Buttery Matte Lip Cream de la Absolute New York, în nuanța Toasted. N-am auzit de brandul ăsta până acum, chiar n-am mai încercat nimic de la ei, nici măcar n-am auzit despre el. Dar hai să îl desfacem și să facem un swatch, să vedem cum arată și cum se simte. Așa arată. OMG! Pare foarte, foarte uscat, zici că e un corector. Nu știu ce să zic. Hai să dăm un pic aici. Wow, e super pigmentat. Wow, și miroase a caramele. Ah, ce fain. Pentru un pic de dimensiune în vârful buzelor. Nu știu. O să-l încerc pe toată buza altă dată, poate mâine.
Și o să vă spun despre el dacă îmi place. Nu știu, voi ați mai auzit de firma asta, Absolute New York. Am mai primit un tubuleț care este Plump and Firm Moisturizer, made by British Bees, adică cu ceva de la albinele britanice. Miroase a medicamente și cu un pic de mentă, parcă. Dar se simte destul de fin și de light pe mână. E de la firma Be Gold și scrie că este Beauty Awards Winner 2015. N-am mai auzit de chestia asta, dar o să încerc și o să vă spun dacă e super bună, dacă e miraculoasă. Următorul produs este un sample de Hawaiian Tropic Protective Dry Oil. Protects like a lotion. Coconut and guava. E un gel cu protecție solară 15. Cu SPF 15. Are o textură așa foarte... Deci nu e gel. E ulei sub formă de gel, dar când îl aplici se face ca un ulei pe mână, pe corp și ar trebui să te protejeze de razele solare. Se simte foarte uleios. Foarte, foarte uleios. Nu știu ce să zic despre el. Cred că o să fie fain la vară, la plajă. Numai bine, e o sticluță destul de mică, dar cred că ajunge pentru câteva ture la soare. O să o iau cu mine. Poate când merg în România, poate ajung să merg la un strand sau la undeva la plajă și o să-l folosesc atunci. Și protecție 15, e ok, dar cred că aș merge pe ceva mai mult. Aș merge pe un 25-30. Și ultimul lucru care îl găsesc aici sunt niște Zero Crease Hair Tie, niște prinzători de păr, care zic ele că nu lasă urmele acelea urâte în păr. Mie nu-mi plac urmele alea, dar nu prea mi se fac de la prinzătorile de păr. Nu știu, poate nu mai... Sunt așa micuțe, am mai văzut pe la fete purtând din astea. Cred că o să le port la sală. Sunt drăguțe, așa roz. Cred că astea au fost bonus sau 1, 2, 4 produse și cu ăsta 5. Nu știu ce să zic de cutia de luna aceasta. Mă bucur pentru rimel, mai ales dacă o să-mi și placă. Sper să fie fain pe gene. Rujul acesta, nu știu dacă e chiar culoarea mea. Mie nu prea îmi plac culori așa de nude și așa de deschise. Dar o să-i dau o șansă și poate cu un lip liner o să fie ok. Și uleiul ăsta de corp o să fie bun la vară. Dar nu e cine știe ce. Nu este un produs super high-end sau ceva foarte glorios. Și acestea au fost produsele din cutiuța de luna mai. Și să vă arăt foarte pe scurt și ce am primit în luna aprilie. În cutiuță. În luna aprilie a venit tot cu hârtie roz și cu fundiță neagră. Și am primit niște tatuaje din acelea cum se poartă acum foarte mult. Tatuaje din acelea semi-permanente. Văd că sunt albe și cu un pic de auriu. Cred că o să le port la vară. Nu știu, așa, pentru un weekend sau dacă merg la mare sau dacă merg la plajă. Poate o să merg și o să fie drăguțe. Dar nu le-aș purta zi de zi la lucru sau ceva de genul ăsta. Apoi am primit un spray pentru uscarea rapidă a lacului de unghii. Speed Drying Spray for Nail Polish, Miracle Mist, de la Leighton Denny. Nu știu, n-am auzit de firma asta. Eu, din păcate, nu prea folosesc oje normale pentru că mi le fac o ojă semi-permanentă. Dar l-am încercat odată. Nu mai știu, aveam nevoie să-mi pun un strat de ojă normală pentru că nu mai arătau bine
unghiile cu o jasmin-permanentă. Și am dat deasupra cu spray-ul ăsta și s-a uscat destul de rapid. Acum nu știu să zic dacă e chiar așa de super miraculos. Am mai primit un creion de sprâncene. De fapt este un duo cu creion de sprâncene, care chiar îmi place foarte, foarte mult. Este o culoare așa cenușie, numai bună pentru sprâncenele mele. Și în cealaltă parte are, nu știu, cred că highlighter vrea să fie, dar e foarte, foarte dur și nu prea se vede. Dacă îl dau așa pe deasupra sprâncenei, se cam duce imediat, nu prea se vede. Dar partea cu creionul e super, super fain. Acesta este de la Studio 10, www.studio10beauty.com și zice Brow Lift Perfecting Liner. În caz că vă interesează. Am mai primit un ruj, vi l-am arătat, un What's in my bag, cred că era pe acolo. Un ruj de la Next, cred că firma aceea de haine. Îi spune Make Me Beautiful in Hot Pink. Este un lippy tube din ăsta gros și o culoare foarte faină, așa de primăvară, un roz destul de puternic. Dar este așa glossy și sheer, nu e foarte, foarte pigmentat, nu e o culoare din aceea mată, pigmentată, foarte stridentă. Și ultimul lucru care era în cutiuță și deja v-am povestit de el, cred că și în favorite, este acest ulei de la The Body Shop, Oils of Life. M-am îndrăgostit de uleiuri pentru ten, de acesta și de cel de la NYX. Dar acesta nu prea îmi place cum miroase. E un miros destul de puternic de plante, de verdețuri, de grădină botanică, nu știu, nu mi-a plăcut foarte mult, dar îmi place efectul care îl lasă și dimineața mă trezesc după ce m-am dat cu acesta cu o seară înainte, mi se simte fața așa foarte, foarte hidratată și se simte foarte bine. Deci îmi place, dar nu cred că l-aș cumpăra. L-aș cumpăra mai repede pe cel de la NYX, care l-am primit în Birchbox luna trecută. Ăsta are un miros mult mai fain. Și cam atâta am primit în cutiuțele Glossy Box de luna aceasta, luna mai, și de luna trecută, luna aprilie. Sper că v-au plăcut. Nu sunt foarte, foarte încântată de produsele de luna aceasta. Mai mult cred că am fost de cele de luna trecută. Că mi-a plăcut rujul, creionul de sprâncene și uleiul. Dar luna aceasta îmi place rimelul și poate o să-mi placă și rujul, nu știu încă sigur. Dar o să mai țin abonamentul să mai meargă câteva luni, pentru că îmi place foarte mult să primesc cutiuțele astea. Mi se pare așa că parcă vine Moș Crăciun când vine poștașul cu cutiuțele. Și o să vă mai povestesc poate în favorite, poate în empties, ce cred despre produsele astea, dacă ajung să fie favoritele mele sau dacă ajung să le consum până la capăt, să vă dau un update despre ele. Vă mulțumesc mult, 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 mult pentru vizionare, sper că v-a făcut plăcere să mă urmăriți și până data viitoare să aveți o zi minunată. Ciao!